La Casa Fotbalului s-au stabilit prin tragere la sorți duelurile de la barajul de promovare în Liga 3-a, ediția 2022-2023. Conform programului stabilit, campioana județului Argeș va întâlni campioana din județul Dolj. Meciurile se vor desfășura în format tur-retur, iar campioana județului nostru va juca primul meci în deplasare pe 18 iunie, returul fiind programat o săptămână mai târziu. Vom trece la regiunea 5 sud-vest, unde regăsim județele Dolj, Olt, Vâlcea, Argeș, Telorman, Dâmbovița. Rămas în urmă sunt reprezentanta județului Dolj. Va disputa barajul cu campioana județului Argeș. Jocurile se desfășoară în sistem eliminatoriu, tur-retur, pe 18 iunie 2022, ora 18, respectiv 25 iunie 2022, ora 17.30. În acest moment, în județul nostru, pe primul loc este CSR Cărcu, un avans de numai 2 puncte față de ACS Inter Câmpul Lung, ambele formații cu obiective declarate promovarea. În Dolj, lider la jumătatea sezonului este Dunărea Calafat, echipa din orașul natal al fostului mare internațional Gică Popescu. Liderul are de asemenea 2 puncte diferență față de următoarele clasate, Știința Danubius Bechet și Metropolitanii Șalnița. Conform regulamentului aprobat pe 25 ianuarie 2022, AJF-urile sunt obligate să comunice în scris către Departamentul Competiției al Federației Române de Fotbal până la data de 12 iunie 2022, echipele calificate pentru a participa la jocurile de baraj și să transmită copia certificatului de identitate sportivă al acestora eliberat de Ministerul Tineretului și Sportului. Dacă o echipă clasată pe locul 1 în Liga 4-a județului ei nu va îndeplini condițiile de participare la jocurile de baraj, atunci duelul în care fusese repartizată nu va avea loc, adversara urmând să fie declarată câștigătoare, deci promovată în Liga 3. Locul acesteia la baraj nu poate fi luat de ocupanta locului 2 în clasament.